Mendy și se termină meciul. CFR jubilează din nou pe terenul rivalilor de la Universitatea. CFR campioană pentru a treia oară în ultimii 4 ani. Ioan Andone, cel care a adus trofeul în Liga 1 Bergambir și în urmă cu 4 ani în 2008, jubilează și acum. Un sezon început cu George Costa pe bancă, este încununat cu un nou trofeu în Liga 1 de Ioan Andone, cel care reușește, iată, 6 victorii consecutive pe banca CFR-ului și acum truparea din Druia are puterea să se bucure alături de fani. Supărare pentru suporterii lui U. Trupa lui Claudiu Niculescu a făcut tot ce putea, tot ce ținea de ea pentru a împiedica acest moment de tristețe evidentă. CFR-ul din nou se încoronează campioană pe terenul Universității. Se va vorbi mult despre deciziile pe care le-a luat arbitrul croat Ante Vucemilovic, însă un lucru este cert: Universitatea Cluj este învinsă de CFR Cluj. Formația lui Ioan Andone este noua campioană a României, este al 8-lea trofeu pentru CFR Cluj. Este dezamăgire mare pentru cei de la Universitatea, fericire maximă în tabăra CFR-ului, care în meciul cu Steaua va sărbători duminică seară pe teren propriu câștigarea acestui campionat. În direct la DigiSport 1 de la ora 20 și tot duminică de la 20 este FC Vaslui Universitatea Cluj în direct pe DigiSport 2. Va fi lupta pentru poziția secundă din Liga 1 Bergambir, pentru locul care duce în preliminariile Champions League. Revedem golurile acestei partide, momentele importante ale acestui joc. Deschide scorul Marian Cristescu în minutul 29. A fost prima sa reușită în tricoul Universității Cluj. A urmat a doua în repriza secundă, minutul 47. Era 2-0 pentru Universitatea Cluj și totul mergea perfect pentru formația lui Claudiu Niculescu. A fost apoi eliminarea lui Adrian Cristea, destul de ușor dictată de arbitrul Vucemilovic, care i-a dat al doilea galben pentru o mână în gâtul lui, în fața lui Roni, o mână aplicată în fața lui Roni. A egalat Gabi Mureșan din lovitură liberă. Sugu a egalat la 2 după ce Gabi Mureșan a punctat pentru 2-1, iar Cadu transformă penaltiul victoriei și marchează golul care aduce titlul cu numărul 3 în Druia, după ce Capetano s-a căzut ușor de lângă Lucas Sucala. Cu Cluj CFR se termină așadar 2-3, iar CFR-ul se pregătește de sărbătoare care va fi duminică la finalul meciului cu Steaua. Parcă e nevoie de un penalti transformat de Cadu de fiecare dată pentru ca formația clujiană să câștige un trofeu. Cam așa au stat lucrurile. Este un conflict izbucnit acolo la centrul terenului între un jucător al Universității Cluj și fotbaliștii CFR-ului. Probabil cei de la Universitatea Cluj le reproșează fotbaliștilor de la CFR faptul că sărbătoresc titlul pe gazon și că astfel pot să aprindă atmosfera. Andone îi ceartă pe jucătorii săi. Marian Cristescu este îndemnat să părăsească terenul pentru ca totul să fie în regulă. S-au liniștit lucrurile, totul este ok. Cei de la CFR Cluj vor merge la vestiare. Sunt două tabere în rândul jucătorilor de la CFR Cluj. Unii se duc spre galerie, ceilalți se îndreaptă spre vestiare. În curând va începe DigiSport special cu Vali Moraru și invitații săi. Veți avea reacții de aici, de la Cluj. Va fi dezbătută această întâlnire dintre Universitatea și CFR Cluj. Nu uitați de evenimentele serii de duminică. Am pomenit de partidele pe care le vor juca Steaua și CFR Cluj Steaua și FC Vaslui Universitatea Cluj. Vom mai avea finala Cupei Italiei, Juve Napoli și finalul campionatului din Franța, Auxerre Montpellier și Lorient PSG. Bogdan Socol și George Dobre, vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți alături de noi. Urmează DigiSport special.